Începem cu Limbo! Bravo! Dar să știi că, Ce să știi anume? că e puțin mai dificil decât atunci când am încercat cu elasticul, că Haide, de data asta haide, trecem pe haide, sub, da? haide. Deci Eu pe trebuie sub. să- eu Da, trebuie da, să da, trec da, primul. da. Hai, Da. hai, Măi, stați Cove, puțin. tu ești primul. Eu să trec pe sub, da. Nicio Hai. problemă, ia uitați. Toată O lumea, prima care hai muzica, să-l pentru că vreau aplaudăm, să să simțim încurajăm. ritmul. Ia. Nu, pe sub, pe sub. Mai tare muzica. Ia uite cum a trecut, ai văzut? Bravo, bravo. Atunci hai să dăm mai jos. Nu. Hai. Da, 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 mai treci o dată. Măi, fetelor, măi. Nu e bine, nu. Măi, stați că stricați. Așa, așa. Hai, Vivi. Hai, Hai ca să nu mai complicăm. Hai. Bine! Jos, jos. Haide puțin mai jos, Nu, micuțule. alo, mai micuț, nu, stați un pic. Hai, mai jos, mai jos. Pe aici? Da. Bravo, bravo. Ia uite, hopa. Mulțumesc, ne. Ia să vedem. Da. Hai că v-ați amuzat copios. Hai și noi, Vivi. Este rândul vostru. Stai așa. A stricat și asta care o aveam vorba aia. Ei, ce faci? Hai, Vivi. Hai, Vivi. Hai, Vivi. Bravo. Hai. Hai, micuțo, hai și tu. Hai și tu. Hai și tu. Hai. Ei, da, mișcarea e... Auzi, vezi că încep să ai balans de ăla, știi? Hai, ia. La, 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 Hai. Haideți, fetelor. Bravo, foarte bine. Coborâm încă o dată. Ultima încercare. Asta e pentru tine, Cove. Ultima încercare. Știi cum pe burtă te duci Stai așa? un pic, stați un pic să... Gata, ia stai să... Nu mai merge. Atâta, hai. Așa, Hai, Voi. Pe rând, nu, toți pe rând. Hai pe rând. Cum pe rând? Nu, Hai în întâi genunchi. voi și Hai în după aia genunchi. eu. Hai în genunchi. Hai în genunchi. În genunchi mă întorc la tine. Haide. Hop. Super, bravo. Nu fi Cove. Bravo, Hai, foarte frumos, Cove, mi-a plăcut. Bravo. Nu-mi convine. Eu zic așa, să oprim aici pentru că mulțumită. ne-am făcut... Ce s-a Nu-ți întâmplat? mulțumită, ringul de dans de nu se potrivește astăzi. Haide că mai am eu Chiar grijă de dacă, ringul de dans. ascultă-mă puțin, chiar Da. dacă mă simt extraordinar de flexibilă, Da? totuși ringul de dans astăzi nu mi s-a potrivit. Așa, Și de ce? Pentru că am nevoie de un coregraf, dragă. Am nevoie de un coregraf